Doamnelor și domnilor, stimați organizatori, vă mulțumesc pentru invitația care le-ați făcut-o Asociația Administratorilor de Păduri. Ne bucurăm că suntem astăzi aici alături de dumneavoastră. Aveți o zi festivă, este, după câte știu, la 2 ani de zile aveți acest congres al Federației. Sunteți alături de noi și noi suntem alături de dumneavoastră de la începuturile existenței și a noastră și a dumneavoastră, de la început când au început retrocedările, când s-au înființat primele ogoale, administratorii și proprietarii au fost împreună și am luptat împreună pentru drepturile atât ale dumneavoastră, cât și pentru pădure și pentru administrare corectă, în așa fel încât proprietarii să-și primească drepturile cuvenite în urma administrării acestei bogății. Avem și lucruri bune, realizări bune împreună, dar astea trec, nu contează. Ar trebui astăzi să menționăm și dumneavoastră asta ați și făcut, problemele cu care ne ridicăm acum în prezent. Și din păcate aceste probleme nu sunt puține, nu sunt simple și se pare că și rezolvarea lor este amânată și din păcate nici nu este dorită. Nu este dorită în primul rând, după cum s-a spus aici, de partea decizională, de autoritate și de cele mai multe ori aceste lucruri, aceste probleme se împing, se amână și singurele măsuri care se fac cu succes și cu urmări sunt aceste acte normative care pun restricții pe pădure, care pun restricții proprietarilor, care pun restricții administratorilor și fac ca din acest sector, care ar trebui să fie un sector care să contribuie la bunăstarea poporului, la bunăstarea proprietarilor, să ajungem să avem numai și numai probleme și să ajungem într-o situație în care efectiv suntem acum, în care mulți dintre noi ne întrebăm dacă, sau se întreabă dacă mai merită să-și mai profeseze această meserie, pentru că suntem puși în orice moment să fim sancționabili. Și toate aceste lucruri se fac, cred că, nu știu, direcționat, voit. Asta așa se vede dinăuntru problemelor. Noi nu avem decât să ne unim forțele, atât administratorii, proprietarii, cei care lucrează în exploatarea pădurilor, în prelucrarea lemnului, firmele din industria mobilor. Dacă noi nu ne unim și dacă noi nu o să avem o voce unitară, încet, încet o să fim sufocați de aceste acte normative și urmarea sufocării o să încetăm să mai existăm. Dacă această sufocare continuă în pașii care se fac în acest moment. Despre ordonanța de urgență n-are rost să mai discutăm, s-au spus atâtea lucruri. Poziția noastră este clară, o să încercăm pe toate măsurile, pe toate posibilitățile să o atacăm, să o contracarăm cumva, pentru că suntem conștienți că în acest mod nu se mai poate profesa, nu se mai poate lucra efectiv în silvicultură și în pădure în general. O să ținem legătura cu conducerea Federației, o să vedem pașii care o să avem de făcut, îmi pare rău, nu știu ce se întâmplă. V-aș recomanda, cum au spus și antevorbitorii, ca proprietarii să se unească, pentru că în acest moment avem nevoie de o asociație de proprietari care să reprezinte, să fie reprezentativă la nivelul țării, care să fie un partener de dialog și cu noi și cu autoritățile. Și în acest moment, după cum ați constatat și dumneavoastră,
aici avem un mare gol și simțim de multe ori, noi, administratorii de păduri, că am avea nevoie de o asociație de proprietari puternică, care să fie reprezentativă și care să se impună în acest domeniu. Noi vă dorim, din partea conducerii asociației, vă transmitem urări de succes pentru activitățile pe care le faceți, să dea Domnul să avem și răspunsuri din partea autorității, să avem răspunsuri din partea oamenilor politici care cunosc problemele, pentru că speranța noastră este în acești oameni care cât de cât sunt legați de pădure, sunt legați de activitatea noastră și numai prin dânsii o să putem influența într-un fel aceste acte normative. Eu vă mulțumesc că mi-ați dat ocazia să vă transmit mesajul Asociației Administratorilor de Păduri. Suntem deschiși la colaborare și suntem conștienți că numai împreună putem face ceva pentru binele pădurii, binele sectorului forestier. Vă mulțumesc frumos! Mulțumim domnului Fechete pentru mesaj. Avem interese comune și o să facem în continuare front comun pe foarte multe activități.